Vă salut, dragi prieteni! Iar a dat norocul peste noi și am cules o mulțime de ghebe din grădină anul ăsta. Și pentru că am avut atâta materie primă, am făcut 3 rețete ca să le conserv și vreau să vă arăt astăzi cât sunt de simple și delicioase. Sunt pe principiul deschizi borcanul și mănânci. Asta îmi place mie cel mai mult la conserve. Decât să gătesc o dată puțin, mai bine fac o dată mai mult și mi-ajunge tot anul. Nu-i așa? Ia uite la ele, drăguțele! Uite cum au crescut! Tata, mama, puiul. Nu-i așa? E mult mai bine să le culegi gata tăiate așa cu forfecuța. E foarte ușor să le cureți. Altfel trebuie să stai să tai rădăcinuța și pierzi mai mult timp. Dacă le cumpărăm de la piață sau de pe marginea drumului, cu siguranță ele vor avea forma asta, pentru că niciun comerciant nu are interesul să ni le vândă prea curate. Asta e. Dar ce este cel mai important, din punctul meu de vedere, este că aceste ciupercuțe sunt încărcate cu bucurie, cu energie bună, cu sentimente de fericire. Este fericirea culegătorului care dă peste ele, pur și simplu, prin pădure, le descoperă și are o mare bucurie. O bucurie că face un bănuț, cinstit până la urmă, și noi trebuie să fim bucuroși când le cumpărăm, la rândul nostru, că mâncăm sănătos, ceva crescut natural, ceva cules cu drag și să-i fim recunoscători celui care le-a cules. Apropo, vă rog să-mi scrieți dacă la voi s-au făcut ghebe anul ăsta. Le culegeți singuri sau le cumpărați? Am primit recomandări de la o urmăritoare care a văzut celelalte videoclipuri cu ghebe, vi le las în descriere. Mi-a recomandat să spăl ghebele cu apă cu sare. Sigur că da, mulțumesc foarte mult, știam și eu de metodă și o folosesc. Apa cu sare, probabil datorită densității și a compoziției chimice, reușește să desprindă mai bine mizeria, ca să zic așa, frunze uscate, pământ, fire de iarbă care sunt lipite de ghebe. Nu toate se duc la fund, în schimb, iarba rămâne printre ciupercuțe și tot trebuie aleasă, destul de migăloasă treaba asta. Eu prefer să o fac în forma uscată a ghebelor, dar fiecare poate proceda cum consideră. Deci imediat după ce le termin de curățat, le pun în apă caldă cu sare, da, o mână bună de sare din asta de murături, o las să se dizolve și după aceea las acolo ghebele să se înmoaie, să se curețe și o să vedem împreună de altfel. După ce ne asigurăm că nu mai au pe ele pământ, frunze, fire de iarbă, răsturnăm ghebele în apă călduță, în care am dizolvat o mână bună de sare. Le lăsăm acolo cufundate bine în apă câteva minute. Eu folosesc o sită fină și o greutate pusă deasupra ca să le țină pe toate în apă. Le cătim apoi cu apă simplă de 2-3 ori ca să fim siguri că s-au curățat foarte, foarte bine. Pentru rețetele de azi, prefer să tai ghebele în bucăți mai mărișoare, înainte de a le fierbe, pentru că odată opărite nu mai putem să facem nimic, e mult mai greu să le tăiem, sunt prea alunecoase. Treaba cu ghebele e destul de migăloasă, dar o facem o dată pe an și bine. Asta e! Aici e instalația mea pentru conserve, v-am mai arătat-o și cu altă ocazie. Ținând cont că sunt multe ghebe și le prelucrez pe toate odată, le-am pus în oala asta mare. Și voi face mai multe feluri odată. Ghebele trebuie opărite înainte și clătite foarte bine ca să se elimine mucilagiul care este destul de neplăcut. O să pun și puțin oțet în apa de clătire. Le las să fiarbă 20 de minute și apoi le scot într-o sită și le mai clătesc de 2-3 ori. Pentru prima rețetă folosim 1 kg de ghebe opărite, 100 de ml de ulei, o linguriță de piper, o linguriță de sare sau după gust,
7-8 căței de usturoi și oțet 2-3 linguri, tot după gust. Punem uleiul să se încingă și adăugăm ghebele, condimentele și imediat punem și un capac. Potrivim de gust și lăsăm să se prăjească 10 minute, amestecând din când în când. Mare atenție când ridicăm capacul! Ghebele au tendința să sară exact ca floricelele de porumb și ne pot arde. Dacă vă place dafinul, puteți adăuga 2 frunzulițe pentru un supliment de gust. Între timp, tăiem usturoiul feliuțe subțiri. După ce ghebele s-au prăjit 10 minute, adăugăm 2-3 linguri de oțet și usturoiul. Amestecăm și oprim focul. Borcanele spălate și sterilizate din timp în cuptor 15 minute vor fi umplute cu această salată delicată, pe care noi o mâncăm cu mămăligă și cu pătrunjel proaspăt deasupra sau ca garnitură la friptură. E un deliciu! Cine dorește poate să adauge și smântână pentru un plus de gust și pentru ceva mai multe calorii. Câte borcane au ieșit? Exact 2 de 500 de grame. Pentru următoarea rețetă, dau o fugă în solar să văd dacă mai găsesc câteva roșii coapte. Găsesc cu siguranță, nu degeaba le-am îngrijit toată vara. La 1 kg de ghebe opărite ne trebuie 1 kg de roșii cărnoase, 250 de grame de ceapă, a mea e mai mică anul ăsta, dar e sănătoasă, 7-8 căței de usturoi sau după gust și 50 de ml de ulei. Mai trebuie sare, boia dulce, piper și boia iute dacă vă place mâncarea mai picantă. Toc repede ceapa la robot ca să nu mai pierd timpul și o pun la călit cu uleiul și cu puțină apă, ca de obicei. Între timp mă apuc să curăț roșiile de coajă. Dacă nu se desprinde ușor, le curăț ca pe merele, că nu se pierde foarte mult nici așa. După ce s-a pătruns puțin ceapa, adaug ghebele. O linguriță de sare, o linguriță de piper, o linguriță de boia roșie și un vârf de linguriță de boia iute. Aici fiecare alege după propriul gust. Și după ce ghebele au fiert vreo 10 minute, completez cu roșiile tăiate cuburi, nu prea mărunte, că vreau să rămână bucăți. Încă 10 minute le las să fiarbă, timp în care dau fuga în grădină să văd dacă găsesc ceva pentru aromă. Uite chiar aici. Bun. Mărarul, da? Ia să vedem dacă mai găsim un pic. Gata, am făcut o legătură. La final, punem usturoiul și mărarul tocat mărunt. Mai amestecăm de câteva ori și oprim focul. Ce bine miroase! Ce gust! Excelent! Se simte și ușor picant, se simte și aroma de mărar, dulceața ghebelor, o conservă extraordinară. Minunat! 5 borcane de 400, deci borcane mari, nu sunt așa, da? 400. Punem capacele și le ținem la cald până facem și ultimul fel. Pentru următoarea rețetă avem nevoie de gogoșari sau ardei roșii. Ia uite, am venit să iau gogoșari. Nu mai sunt prea mulți, să vedem cum ne descurcăm. Dar uite ce am găsit aici. Și asta nu-i nimic. Ia uitați-vă aici. Dacă nu ați văzut deja, vă invit să urmăriți videoclipul pe care îl las aici sus și în descriere, în care am arătat cu lux de amănunte cum putem face să avem ghebe la noi în grădină. 1 kg de ghebe curățate și opărite, 750 de grame de ardei sau gogoșari roșu copt, 500 de grame de ceapă, 50 de ml de ulei, o lingură de miere, 200 ml oțet, piper, sare și o frunză de țelină.
Ingredientul secret o să vi-l spun la momentul potrivit. Călim ghebele pentru 10 minute și între timp tăiem ceapa feliuțe, adică așa cum se vede în imagine. În timp ce ghebele se călesc, punem într-o crăticioară 200 de ml de oțet, o linguriță de sare, o linguriță de piper măcinat, o frunză de țelină și 2 frunze de dafin și lăsăm să dea în clocot, apoi oprim focul. Adăugăm o lingură de miere, amestecăm și turnăm jumătate din compoziție peste ardei și jumătate peste ghebe. În câteva minute, acestea se vor pătrunde cu toate aromele. Începem să punem în borcane ingredientele în straturi, rând pe rând. Începem cu ghebele, 4 linguri, apoi gogoșari, 3 linguri și apoi un strat de ceapă, cam 2 linguri. Le așezăm astfel încât să se vadă cât mai frumos pe margine. Apoi din nou ghebe, ardei, ceapă, iar la gura borcanului pe cât posibil să fie ghebe. După cum se vede, ingredientele s-au așezat foarte frumos, dar sunt și goluri de aer pe care trebuie să le umplem cu ceva. Și aici apare ingredientul secret. Iată cu ce completăm. Cu sucul care s-a scurs de la ardei, după ce i-am curățat și i-am tăiat bucățele. I-am copt pe plită. Sucul este foarte dulce și parfumat cu o ușoară aromă de fum. Perfect pentru a completa conserva noastră. Mă ajut de coada unei linguri să fac puțin loc prin care scurg această licoare minunată și umplu astfel borcanul fără să mai rămână goluri de aer. Acestea sunt conservele pe care le-am obținut din 3 kg de ghebe curățate și opărite. Vă rog să-mi scrieți voi ce rețete mai deosebite faceți cu ghebe, în afară de zacuscă. Pentru sterilizare le fierb la bain-marie 40 de minute, la fel ca și pe alte conserve pe care le-am mai prezentat pe canal. Vă invit să le vizionați în caseta care apare aici pe ecran. Până la o nouă întâlnire, vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!